Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Suntem la sfârșitul lunii noiembrie și, bineînțeles, majoritatea producătorilor de telefoane mobile s-au lăudat cam cu tot ce au avut ei mai bun. Eu am stat și am căutat și am găsit ceva interesant, și anume un telefon ce se încadrează în segmentul low-end și este vorba de LG K11. Din punctul meu de vedere, este un telefon low-end ce îți lasă senzația de mid-range. Însă, este adevărat sau nu, vom vedea în minutele ce urmează. Eu sunt Dragoș de la Cel.ro, iar acesta este review-ul de la LG K11. Dar înainte de toate, abonează-te la canalul nostru și activează notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Aceasta este cutia de la LG K11. Aici avem o siglă, sau mai bine spus o inscripție cu numele Dual, deoarece acesta este modelul Dual SIM. Iar haideți să ne uităm și pe laterale să vedem dacă avem ceva detalii. Singurele detalii sunt e-mail-urile și culoarea, care este black. Deci nu este doar black, este black, este de 2 ori negru. Haideți să desfacem cutia să vedem ce găsim înăuntru. Suntem întâmpinați de telefon, iar aici pe această folie avem niște inscripții și anume avem un senzor de amprentă, real metal cover, deci există telefoane care au cover, sau mai bine spus au capac din metal fals. Mulți dintre voi o să spuneți că da, Dragoș, dar sunt capace care imită metalul. Da, aveți dreptate. Asta este real metal cover și, bineînțeles, este un telefon rezistent la șocuri. Dar, având în vedere că avem doar spatele de metal, nu și restul telefonului, eu nu m-aș grăbi să testez duritatea acestui telefon. Totuși, trebuie să apreciez un singur lucru, chiar dacă este un telefon low-end, folia aceasta și pachetul, inclusiv cutia, este asemănătoare ca și un telefon scump de la LG, cum ar fi LG G7 sau, de ce nu, chiar și V30, care vine la fel împachetat, dar desigur probabil nu vom găsi înăuntru aceleași lucruri. În cutia acestui telefon găsim un Quick Start Guide, ce nu ne interesează, cheița pentru SIM-uri și card microSD, un cablu de alimentare și transfer date foarte încăpățânat, care nu vrea să iasă de aici. Cam acesta ar fi cablu, este micro USB, nu avem USB tip C și de asemenea avem un încărcător pentru voiaj, cum l-au branduit ei, și are o putere de 5V 1,2 amperi. Nu o să se încarce nici foarte rapid, nu o să se încarce nici foarte încet. Având în vedere că este un telefon low-end, nu ar trebui să avem pretenții. Îmi place foarte mult faptul că acest încărcător este compact, este micuț, desigur este ușor de pierdut, dar și ușor de cărat în poșetă sau ghiozdan și așa mai departe. Cam aceasta ar fi în raport cu telefonul. La capitolul acesta sunt mulțumit și nu pot spune că sunt pretențios. Haideți să scoatem telefonul din această folie și să ne uităm la sertarele sau sertarul pentru cardul microSD și cartelele SIM. Sper să nu fie hibrid. Haideți să vedem. De data aceasta este în partea dreaptă, pe rama din dreapta a telefonului. Ok, iese destul de mult și da, avem un sertar normal, nu avem un sertar hibrid. Mi-aș dori foarte mult ca producătorii să pună pe telefoanele lor de top un astfel de sertar și să nu mă oblige să renunț la o cartelă SIM în favoarea unui card microSD. Adică aș vrea să mă bucur de toate funcționalitățile telefonului, nu să renunț la ceva. Din punctul meu de vedere, este un lucru de apreciat. De asemenea, trebuie să-ți spun că acest sertar este făcut din plastic, așadar ai foarte mare grijă când îl pui în telefon, deoarece e posibil să-l rupi și e posibil să-l pui invers. Am observat chestia aceasta. Are aici o bucată micuță care iese în afară. Trebuie să ai mare grijă când îl pui la loc ca să nu-l rupi. La prima vedere mi se pare un telefon foarte confortabil de ținut în mână, foarte micuț, compact. Îmi plac aceste unghiuri rotunjite, deși nu sunt mare fan al unui astfel de design. Acest telefon se simte bine în mână și în poziție orizontală, dar și în poziție verticală. Într-adevăr, avem un spate cu un finisaj mat satinat, e o combinație între acestea două. Îmi place, în schimb este un magnet de amprente mai mic față de sticlă. De asemenea, telefonul nu alunecă din mână. Îmi place faptul că mai are sticlă 2,5D
curbată pe margine. Așadar, cumva toată curbura telefonului este lină din față până în spate. La prima vedere, în ceea ce privește acest telefon, eu sunt impresionat de construcție, nu trosnește, nu pare să fie un telefon ieftin. Pe spate avem camera principală, un blitz cu un singur LED și bineînțeles senzorul de amprentă ce are și buton. În partea de jos a telefonului avem grila difuzorului care are un mic bump aici, să-i spunem, ca în momentul în care îl ții pe masă sunetul să nu fie estompat, deoarece difuzorul aruncă sunetul în partea din spate, nu la bază, ca în cazul altor telefoane. De asemenea, în partea de sus avem un jack audio 3,5 și un microfon secundar, iar în partea de jos avem un microfon principal și mufa de alimentare și transfer date tip micro USB. Pe partea din stânga avem doar butoanele de volum, iar pe partea din dreapta, după cum am putut observa și mai devreme, este sertarul pentru cele două SIM-uri și cardul micro SD. Țin să mai menționez un lucru, îmi place acest accent argintiu din jurul ramei care îmbracă și mufa audio, dar și mufa de încărcare. Mi se pare un mic element de design, sau mai bine spus, un detaliu micuț care îi conferă o oarecare eleganță acestui telefon. Mie personal îmi place, există și persoane care nu vor fi de acord cu mine. Până atunci, haideți să pornim telefonul, să-l testăm, să-l setăm, ne vom și juca pe el, vom trage o concluzie și vedem dacă acest telefon va intra pe lista mea de telefoane ieftine preferate sau nu. Înainte de a trece la capitolul software, trebuie să vă spun că înăuntru găsim un procesor MediaTek MT6750, ce este pe 64 de biți și are o frecvență de 1,5 GHz. De asemenea, acesta este ajutat și de acceleratorul grafic Mali T860 MP2. Înăuntru telefonului mai găsim 2 GB RAM și 16 GB stocare internă. Dar, desigur, aceștia pot fi extinși cu ajutorul cardului microSD. În ceea ce privește software-ul acestui telefon, acesta vine cu sistemul de operare Android 7.1.2, desigur, nu Oreo, ci Nougat. De asemenea, avem și patch-ul pentru securitate de pe 1 septembrie 2018. Măcar cu securizarea să fim la zi, dacă nu cu sistemul de operare. Nu sunt eu mare fan al acestei interfețe de la LG, însă trebuie să le dau credit pentru o singură chestie. Dacă mergem în setări, tabul cu display, apăsăm pe teme, putem vedea că avem o temă High Contrast. Dacă apăsăm pe ea, bineînțeles, o să-mi afișeze totul cu negru și apreciez foarte mult acest lucru deoarece nu mănâncă atât de multă baterie. Totul este cu negru, inclusiv aplicația de apeluri. De asemenea, aplicația de mesaje este și ea neagră, însă vine de la Google și putem să dăm disable la dark mode, să-l facem alb. Și haideți să vorbim și despre display. Avem un afișaj IPS de 5,3 inch și o rezoluție HD de 720 pe 1280 de pixeli. Are o densitate destul de bună, nu am putut să găsesc un număr concret deoarece pe site-ul producătorului scrie că ar fi 277, iar pe alte site-uri se menționează un număr mai mare. Însă, eu sincer am fost păcălit, am crezut că acest display este Full HD, deoarece textul este afișat foarte bine și nu se văd pixelii în iconițe sau în text foarte mic. De asemenea, trebuie să menționez că în meniul de setări la display putem să facem iconițele și tot conținutul de pe display mai mic, așadar, când vei intra în Google Chrome. După cum puteți observa, textul este mai mic și apare mai mult conținut pe display. Așadar, sunt foarte impresionat de display-ul acestui telefon. Haideți să ne uităm și în testele sintetice. Din păcate, AnTuTu Benchmark nu a vrut să ruleze pe acest telefon, însă Geekbench 4 a rulat fără nicio problemă și am scos următoarele scoruri. Hai să intrăm în history. 606 puncte în single core și 2264 de puncte în multicore. Așadar, este un telefon low-end, dar cu aspect de telefon mid-range, exact cum am spus și mai devreme.
În ceea ce privește fotografia, nu mă așteptam la o performanță extraordinară. Totuși, reproducerea culorilor m-a surprins, iar camera este capabilă să capteze cadre viu colorate. Desigur, în condiții bune de luminozitate. În caz contrar, nivelul de zgomot crește, iar detaliile scad considerabil. Pe timp de zi, în schimb, telefonul s-a descurcat mai bine. Nivelul de detaliu este bun pentru o astfel de cameră, la fel și balanța dintre contrast și saturație. Per total, sunt mulțumit de această cameră, luând în considerare segmentul din care aparține. Îmi place faptul că, în comparație cu alte dispozitive low-end, acesta are un timp de focus relativ rapid și o declanșare aproape instantă. În concluzie, LG K11 este un telefon pe care îl recomand cu plăcere celor care nu sunt foarte pretențioși. Ce îmi place foarte mult la acest dispozitiv este ecranul. Într-adevăr, nu este cel mai luminos și acuratețea cu care reproduce culorile nu este cea mai bună, în schimb este foarte clar, chiar dacă are o rezoluție HD. Cu toate acestea, îmi place și faptul că LG și-a dat silința în construcția unui dispozitiv low-end și, deși are o ramă din plastic, spatele măcar este din aluminiu. Sticla de pe față este curbată 2,5D, așadar ai un telefon low-end care nu arată ca un telefon ce face parte din acest segment de preț. Ce aș fi preferat eu față de acest dispozitiv? E bine, ar fi să aibă un procesor puțin mai puternic și 32 de GB spațiu de stocare intern în loc de cei 16 GB, deoarece acestea se vor umple extraordinar de repede în momentul în care vei descărca Facebook, WhatsApp, Snapchat și așa mai departe. Ca alternativă la acest produs, ai putea alege Sony Xperia XA1, ce are o cameră de 23 de megapixeli, 3 GB RAM și performanțe ceva mai bune față de acest dispozitiv. De asemenea, ai putea să-ți îndrepți atenția și către un Xiaomi Redmi 6, deoarece are două camere. Bineînțeles, nu-ți face iluzia că în acest preț a doua cameră va fi extraordinară, ci este doar pentru crearea efectului de bokeh și fotografii de tip portret. De asemenea, are și o baterie ceva mai puternică, și anume de 3000 de mAh. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate. Salut!